Biserica, spunea Papa Paul al VI-lea, s-ar simți vinovată dacă nu ar folosi toate mijloacele pe care le are la dispoziție pentru a proclama mesajul de iubire a lui Dumnezeu. Iată de unde naște ideea acestui site și iată de unde și numele ales, E-Comunio. O comuniune între cei care caută sensul profund al acestei vieți, comuniune manifestată printr-o formă pusă la dispoziție de mijloacele actuale de comunicare. Iată câteva dintre obiectivele acestui site. În primul rând, accesul la o informație pertinentă care să faciliteze o viziune adecvată a realităților actuale. Un mistic al zilor noastre își invită fiii spirituali să vorbească în fiecare zi, măcar câteva minute, despre ceea ce se întâmplă în lume, pentru a înțelege felul în care Dumnezeu mișcă lumea. Site-ul E-Comunio își propune să ofere o astfel de viziune asupra realității. În al doilea rând, aș vrea să propunem nu doar o informare, ci și o formare. De aceea veți putea găsi în fiecare zi, de exemplu la rubrica Gândul Zilei, un fragment inspirat din Sfinții și Misticii Bisericii, menit să alimenteze reflexia personală. Fragmente actualizate în fiecare zi din Catehismul Bisericii, permițând astfel o lectură continuă, dar care tocmai prin scurtele texte să nu fie obositoare. De asemenea, fiecare săptămână, site-ul propune o secvență video conținând o scurtă lecție de teologie, de aproximativ 10 minute. Pe lângă teologie, alte sectoare de interes își vor găsi spațiul rând pe rând. Spiritualitate, bioetică, psihologie, istorie, artă și așa mai departe, bineînțeles și în funcție de interesele și sugestiile voastre. În al treilea rând, site-ul își propune să pună la dispoziție o recenzie de cărți și reviste menită să faciliteze celor interesați accesul la publicațiile de actualitate din țară și din străinătate. E-Comunio naște din necesitatea unei mai mari și mai profunde comuniuni între oameni, în vremuri ca cele de astăzi, în care din cauza ritmului din ce în ce mai alert, timpul disponibil pentru suflet devine tot mai puțin. Și atunci o fereastră înspre adevăratele valori ale vieții, care să aducă în fiecare zi în sufletele voastre o umilă licărire din lumina cerului. Am ales sărbătoarea Bunei Vestiri ca zi de lansare pentru site, fiindcă nu dorim altceva decât să intrăm în logica evanghelică, aceea a bucuriei împărtășite. Bucuria lui Dumnezeu devine bucuria noastră și a tuturor celor legați între ei de o comuniune profundă, a celor care caută cerul pe cărările întortocheate ale acestui pământ.